Hai și citește aici. Acum știi. Hai citește la mamică, la oamenii aia. Citește tare aici, repede. C, A, L, T, E, A. Bravo, cartea. Tu că ce va să J. J, U. U, N. N, L, G. G, A, E. L, L. L. E, I. Jungle, bravo. Da, Și acum aici. A, L, ce va să B, A, C, A, Z. Z. După aceea, după Poate L, asta e Z. va să se va L. Asta e A. Și ăla e L, al doilea. Nu, ăla L. Nu, bine, după 10 urmează. Z, va să Păi ia-mă la de pe să-l vezi. A, P, T, După P ce vine? Păi ai zis după aceea. Da, ia-mă la să vezi. A, A, T, D. D, A. A. Aici. Mai jos acum. Acum stai bine, ia nu vezi. Și aici, aici, unde e tati, ce scrie aici? Aici. Alcalpada. Nu, zi pe litere, aici. Alcalpada. Așa este, albă ca zbăr, zi și pe litere. Spune, uite aici ce scrie. Aici mai jos, unde n-ai citit, că ai citit aici și aici. Acolo ce urmează? S, I, C, E, I. Așa, și aici. S, A, P, I. Da. Ia-mă, la să-l vezi. S, A, P, I. T, T. T, E, P, I. T, I, C, I. Bravo! Bravo! Uite. G, A, T, C. nu știu. T cu virgulite se numește C. Nu știu, Da, ăla e T, T. T. Asta e T. Aici. Și aici mai jos. Ăla nu T. Nu T, da. Mai citește acolo sus, mami. Aici. Să citim și sus. Nu, Nu, hai să citim aici sus, să vedem aici ce scrie. Uite tu. Bine, și aici sus ce scrie? Ăla este, bravo. Și aici? Nu știu, uite. G. Ce ăla e? A, Nu, A. A, și aici sus. Uite, Poate una din guriță când vorbești, că nu se aude ce vorbești. Aici sus scrie ceva. Știi ce scrie aici? Să vedem. Rățușca cea urâtă, așa să citim pe litere acum. Așa. A, T. este C, care o virguliță Nu, e T. uite tu. T cu virguliță se numește C. Unde tu? Unde tu? Da. Nu. Stai tu. Nu bine. T, mai departe. Stai tu. Tu. A, Tu. U, U. C, A. Dar facem mai din guriță, nu se înțelege. Mai departe. Aici. C, E, A. Vasei. U, U. I, T. T. Bravo! Bravo! Foarte frumos. Bravo, mami. Acum și aici. Te duc la Aiton să le citești la de întâia. H, Aici. H, A, A. N, Nu. S. C. Na, pe dacă nu, stai acolo, nici nu vezi litere, Ridică-te de ridică-te. acolo. S. E. C. G, G. E.
Bravo, foarte. Aici. Hansel și Și Gretel. aici. Și aici. La W. Și acolo. Ei. Da, acolo unde scrie sfârșit. Hai să Nu vedem. e sfârșit. Ia acolo citește un pic să vedem. Hai la Nu sfârșit. vreau aici sfârșit. Vreau acolo. La început.